Ok, toată lumea și bine am găsit la Rocket League. Da, deci salutare! Toată lumea și bine v-am găsit la Rocket League. Suntem alături aici cu Alex și Denis, stați să ne găsească. Ok, și revenim când o să ne găsească. Ne-a găsit un match. Și hai să jucăm. Ce gol. Bă, fii atent și tu, ce gol șmecher. Fu din pasa mea aia. Ba nu, fu din propria mea pasă. Mă lași. Ia nu atingeți, că vreau să încerc. Bine. Nu mă duse la ea. Băi, mă lași ajuns înaintea mea că mă lovi de cineva. Da, Alex, ca de obicei. Foa, face și Alex un drift și îmi fură bustul. Alex nu știe să folosească. Dar nu poate să selecteze mapa, Doamne ferește. Alex încă n-a învățat, dar... Pe probabil a uitat. Că el știe de la alte jocuri ritarde. Vrei să strici filmarea? Alex vrea să strice încă o filmare, că mi-a mai stricat încă o filmare înainte. Vrea să o strice și pe aceasta. Da, bine că o filmare a fost stricată de un server cu un lag absolut. Încercai să o scot, intrați chiar dacă nu o băgam eu, nu-i așa? Da. Alex, de ce vorbești de joc? Nu vorbesc de joc. Vorbești de joc. Da, nu vorbesc de joc. Lăsați-o! Lăsați-o! Nu mă duc aici. Alex se duce. Nu mă duc din greșeală. Păi ne spune să... Poți să te duci din greșeală? Zici și mie. Poți să te duci din greșeală? Asta e vina mea. Ce fu din vina ta? Îți dăduși autogol. Și că asta fu din vina mea. Îți dăduși autogol după ce ai făcut cea mai epic save-ul. O zic că e din vina ta. Ia, lăsați-o, lăsați-o. Alex se duce pe minge. Păi dacă e un nab nenorocit. Ce ies? Că o scos eu și după aia fur bustul ca un nenorocit? Pua, iarăși. Jocul ăsta trebuie să spame și tu. Ba nu. Trebuie să știi să-ți folosești click-ul, nu să-l spamezi ca un disperat. Asta se întâmplă când unul stă AFK și altul se plimbă pe pereți. Alex se plimba pe pereți și tu erai AFK. Nu, Alex era acolo. Și eu venea spre minge. Oh my god. Deci, Alex, dacă te scoate în major... Nu vă duceți, nu vă duceți, nu vă duceți. Nu mă duc să-i. Eu nu mă duc să-i. Ba, tu de aici. Cica aerial hit, dar nici... Alex iar îmi lua bustul. Și uite și ce ai făcut cu tot bustul. Chestia aia a făcut cu tot bustul, văzuși? Nu, mai am 50. Și cu ăla 50 te plimbați pe pereți în timp ce ne luam gol. Nu, am rămas după ce mi-a luat un gol. Că te împinsă Luigi, mamă. Lăsați-o, lăsați-o. Păi de-aia ne luăm noi gol, că nu merge pe mine. Ba nu dă. Că dacă mergeam acum... Pentru că Alex nu face absolut nimic. Ce? Alex nu face absolut nimic. A fost o să-i, eu cu tine. Alex se plimbă pe pereți. Acum a făcut un teamwork cu Alex. Dar practic eu făcui totul, Alex. Cred că trecea pe lângă dacă nu-l împingeam puțin în palmă. Alex, tu te-ai jos. Dar tu mereu zici ci că nu știu ce, ci că nu știu ce, dar chiar așa era. Nu face bus
Nici măcar nu mai am cuvinte. Eu zic, nu fura nici bustul ăla, pe tine te doare fix în cur. Ca să... Nu-i furai. Ba da! Toată ziua furat, urlai la tine, nu fura și bustul ăsta și tu intra și în bust. Ca un disperat de viață care Și acum ai dă cele mai șmecheri goluri. Nu te prins nimeni mai. Da! Ba nu te împinsă! Ha, nu finezi! Ba nu! Și acum de... A. Ba nu! Eram pe o parte și m-am prins ăla. Nu te prins nimeni, că fusele. Da! Ba nu! Era lângă bus și mergi să-și în față și luași. Nu mai eram pe o parte și m-am prins ăla. Alex, nu mai minți, că minți degeaba. Nici măcar nu are rost să minți. Cu ce te ajută dacă minți? Zi-mă direct! Da, simplu, plec și mi-a dat foarte mare să vedeți. Bine. Oh! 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 Ce, nu mai aveți cuvinte? Dacă ne luăm bătaie. Nu mai aveți cuvinte? Da, nu vă duceți. Eu mă duc. Ești aici, la meu. Ce teamwork cu Luigi. Dar eram amândoi. Mi se făcut planezul. Mai dragi. Bă, dacă egalăm! Pe la ce virus de Clash of Clans mai ai și tu. Da, că seamă cu tine. Nu am niciun virus. Maș? Nu mai minți. Că ai virus. Băi, nici mă... Frate, ne duc pe calculatorul. Și după aia ți-ai luat virus. Ți l-ai șters prima dată și după aia ți-ai luat. Ai șters tot calculatorul în afară de virus și din el. Ce, ai dat turista la Windows? Zi. Ai dat turista la Windows? Nu, șters tot, efectiv tot. Da, ai șters și... Știi că virusii nu poți fi șterși decât cu antivirusul. Da. Am șters totul. A, bine. Știi că dacă ștergi totul, virusul tot rămâne. Dacă nu știai. Da. Așa, cred că ești cel mai noob copil în calculatoare pe care l-am văzut vreodată. Da, da. Și ai cel mai bun calculator dintre noi. E mai bun decât al meu și decât al lui Luigi. Și ești cel mai noob la calculator, nu știi să-l folosești. Iei virus, după aia ștergi tot calculatorul și că am șters tot calculatorul, nu mai am virus. Trebuie să-ți dai restart. Trebuie să ștergi Windows-ul total, trebuie să îl razi de tot calculatorul. Da. Cum ar veni. Cam atât și cu acest episod. Bye bye. Da.